Salutare și bine vă găsit un nou episod de Dumbo este 2. Sunt cam răgușit. Matei, dacă te uiți la acest episod, bă, îmi pare rău că n-am venit la tine, dar bă, ai varicelă, frate. Vrei să-mi dai și mie? Bă, știu că e frumos să-mi pare, dar nu chiar așa. Tu mă înțelegi? Mă rog. Să vedem ce mai facem nou în acest joculeț. S-aud zgomote prin casă. Da. Eu sunt la bunica mea și e și Matei aici, iar săptămâna asta iar n-am cum să filmez, că are varicelă. Hai să vedem unde mergem. Hai la Dum-Dum. Dă mai tare să auziți. Nu își rupea picioarele. Ok. 48 de puncte puțin. Oh yeah. Asta e episodul 7, vă dați seama câte episoade am făcut? E bine, cine știe? Nu-i cine știe ce că am făcut 7 episoade și mai avem 3. Deci ăsta e a 7 episod, mai avem 3 episoade până ce încheiem seria. Hai mă. Sar, bă. Ce? Deci, pe bune? Iop! Lol, ce bine. Nu, bă, dar nu. Oh, come on. Uite așa fă, ca un disperat. Deci nu pot să cred că am pierdut la chestia aia. Nu, deci mai jucăm o dată oricum. Ai de capul meu, ia reclamele astea. Nu, mă, nu vreau World of Tanks. N-am eu treabă, dă-te încolo. World of Tanks, da, eu mă joc din astea. E bine, mă joc Counter-Strike, CSGO și 1.6. Știu, de capul meu, hai mă, mișcă. Ok. Deci nu pot scrie cum eu explodat de la bila aia. Era diferit, cum se explodeze, ești cu capul. Lol, deci aici dacă mor. Eu, ce bine. Faster. Hai mă. Sorry. Sorry. Lol. Lol, ce bine. Ok, m-am descurcat. Connect. Hai mă! Hai mă! Hai mă! Bă, nu pot să cred că pierd la asta! Dar nu se rotește, frate! Nu puteam să rotez chestia aia. Dădeam cu degete că sperată, dar nu. Deci nu că cădea, te rog frumos, nu că cădea, te rog. Lol, ce bine. Hop! Deci nu pot să cred, bă. Antonio Adarateu. Bine, hai să-mi zic Antovlog Adarateu. Hai măi. Hai mă, mișcă și câștigă. Nu mă mânca, așa. LOL.
Hai mă, mișcă funda aia. Gata. Oie. Am făcut cea mai mirifică fundă. Fundă, bă. Noi de cap. De-abia așa să termin cu seria asta. Nu mai vreau să văd reclamele alea în viața mea. Hai să mâncăm capul ăsta. Ok. Și ăsta să mânci pirania. Așa. Și hai la Underland. Hai cap. Ce prost am fost. Cum de n-am luat ăla? Lol, hai, hai. Hai, câștig. Dă-i capul de... Yes. Hai, că și asta e simplu. Balanșa. Hai de capul meu. Bloopers. Lol. Asta e aici. Culorile astea. Unele se seamănă. Sunt deschide. Nu! Nu! Doamne, deci cum se face asta? Dacă știți, scrieți-mi în comentarii, de ce mai pot la faza aia. Hai, bă! Ce faci, mă? Nu! Cum de pierd eu la cele mai ușoare? Nu știu. Hai de capul meu. Deci ai de capul meu. Nu mai vreau reclame. Uite, hai să mâncăm capul ăsta. Mănâncă, mă. Nu pot. Nu mergi să apăs pe el. Nu, deci e ceva neregul cu jocul ăsta. Deci nu mai pot să mișc imaginea. De-abia aștept. Oi, de capul meu, dar ce se întâmplă? Nu mai pot să apăs pe nimic. Probleme tehnice, oameni buni. Am revenit, oameni buni. Bă, nu știu ce avea. Uite și acum ce lag are. Doamne, de-abia aștept să termin cu seria asta. Da, ce? Ce lag, frate. De ce faci așa ceva? Scoate-mă mâna aia. Bă, deci nu mai pot, mă, de-abia așa să mă lăs de jocul ăsta. Hai de capul meu. Ce, mă, dar ce am făcut, mă? Hai de capul meu. Hai că la asta mă descurc. Prinde salmon. Băi, sardină. Hai, sardină. Ce grăsori. Grăgăsori. Festor. Prinde el. Aici. Hop! Ioi, ce bine. Nu. Dușmanul nostru. Nu pot să... Nu! Oameni buni! Ne-am învins dușmanul! Lol, deci nu pot să cred. Apă. Ce am făcut, mă? Eram cel mai bun la chestia aia. Însă eu stresat de aia, că nu mai pot de jocul ăsta. Câți apeși, mă, sar așa.
Asta e. Oh, nu. Hai, mă. E ușor. Mă, ce mi-am. Vestezi, dracul. Eu vreau să mor. Da, oricum. Mi-am dorit să mor. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. M-am cam enervat, mă scuzați. Și iar pe asta, Doamne. Noi ne vedem data viitoare în tot un episod de Dumb Ways to Die. La revedere. Goodbye.